Salutare! Haideți să facem un shake proteic, așa ca să ne energizeze pe parcursul zilei. Avem de lucru. Ingrediente: o portocală, cel mai recent videoclip l-am pus cu o portocală cu viermișori. Din păcate am luat niște portocale. Nu mai fac publicitate la supermarketul respectiv, că n-are rost. Dar nu erau moi. Nu le cumperi stricate. Și erau la bucate, nu erau la plasă. Le-am luat. Și am mâncat. Mâncat vreo 2 portocale. Cu 2 zile am mâncat din ele. Și într-o zi iarăși am desfac una când colo vermișori. No way. Deci, revenim. Portocale. O banană. Am fost firfizon că puteam să o rup cu mâna. Băgam un usturoi. Usturoiul ajută foarte mult la circulație. N-are rost să țin povești prea multe, că știți sau le spun. Da, din experiența mea, deci ajută la circulație, ajută la potență, ajută la boli diverse de răceală, gripă, virus. Și nu se simte gustul în shake. Da. Am și ghimbir. Asta te băga cu măsură. Nu prea mult, că în exces nu-i bun. Eu de asta folosesc vara în ketchup, când fac ketchup. E foarte bun. Cam atât, 2 bucățele ketchup. Am compot de căpșuni cu de asta vara. Hai să băgăm și compot. Cam atât. Miere. Dar miere nu mai pun, că am la dimineață o lingură, așa că pun o lingură de zahăr, sau 2, depinde cum vreți să fie de dulce. Mie îmi place mai dulce. Hai să pun și un pic de apă. Așa. Aici am cereale, un mix de cereale, stafide, fulgi, diverse. Așa. Asta sunt foarte bună, că dau energie. Aici am proteine. Punem și niște proteine, o cupă de proteine. Nu prea folosesc cât scrie pe cutie, așa jumătate de
normă. Puteam să fac și cu lapte. Am și lapte, dar preferam, am obișnuit așa. Punem și un ou. Good. Hai să băgăm și niște morcov. Da. Dacă vreți energie, faceți câte o bombă de asta. Dimineața sau seara. Eu sunt concediu acum, așa că îmi permit oricum să fac dimineața. Dacă nu seara, și dimineața o puneți la lucru într-o sticlă de jumătate. Să vedeți ce energie aveți. Desigur că proteinele, prafurile care le-am pus nu sunt neapărat necesare, că energie dau celelalte ingrediente. Bun. Asta mai rămâne pentru un shake. Și cam atât. Băgăm la blender. Băgăm la blender aici. Fain frumos. Așa. Sincer, nu am mai folosit blenderul acum de vreme. Nu fac tot timpul. Când și când. Cam atât. Hai să vedem ce am făcut. Ce am făcut. Poftă bun. Super bun. Super bun. Să aveți o zi frumoasă. Bye.